Salut și bine te-am găsit în studioul meu de campanie, care a început să-mi placă foarte, foarte mult și să-mi dea niște idei foarte, foarte interesante. Subiectul de astăzi e legat de întrebarea, ok, dar eu cu cine pot să dezvolt business-ul ăsta și cu cine pot să-l fac? Și referitor la întrebarea asta, am pus să spun o întrebare. De ce nu vezi că ai putea să faci cu oricine? Adică care e motivul și ce te oprește și ce te blochează să vezi că business-ul ăsta sau activitatea asta o poți face cu absolut oricine din jurul tău. Să înțelegi lucrul ăsta e ca și cum ai înțelege următorul aspect. În momentul în care îți dorești să devii pilot de curse, degeaba te chinui tu să știi cum să ții mâinile pe volan sau mai știu ce alte chestii tehnice dacă nu ai grijă să pui și niște benzină sau combustibil în rezervor ca să poți să pleci pe circuit. Da? Mașina aia poți să fii foarte bun tehnic, dacă nu are benzină nu o să pleci niciodată. Și răspunsul ca să poți să faci treaba asta este în primul și în primul rând să-ți găsești acel ceva, acel produs, acel rezultat care ție să-ți dea încredere în ceea ce faci. Asta este unul dintre cele mai importante lucruri. Găsește-ți și încearcă să obții rezultatul ăla care pe tine să te facă foarte încrezător în produsul pe care tu îl recomanzi mai departe. În altă ordine de idei, când vine vorba despre cu cine ai putea să dezvolți business-ul ăsta, mai e un alt aspect. De cele mai multe ori stăm și ne gândim foarte departe. Ce înseamnă să dezvolți? Înseamnă să ai, să faci, să dregi, să recomanzi și așa mai departe. Și uităm să punem focusul pe lucrurile care de fapt contează. Da? Pe lucrurile care de fapt ne aduc rezultatele astea. Și anume să împărtășim, să share-uim informația, să dăm și să povestim cu oameni din jurul, doar să povestim cu oameni din jurul nostru despre efecte, despre beneficiile business-ului sau a produsului pe care noi îl oferim, mai ales a produsului, că de acolo pleacă tot. De acolo vine încredere, de acolo vine entuziasm, de acolo vine absolut tot. Și atunci, hai să nu mai căutăm neapărat oameni cu care să putem dezvolta, pentru că ei o să apară numai în momentul în care încercăm să ne bucurăm de modul și încercăm să ne bucurăm de ceea ce înseamnă a povesti, a share-ui, a arăta oamenilor de fapt care este acel ceva, care este rezultatul la care nouă ne-a făcut bine și nouă ne-a plăcut. Sper că te-au ajutat ideile astea. Dacă cumva mai cunoști persoane care le-ar place să asculte ideea asta, nu uita și nu ezita să-i dai un ad și îți doresc toate cele bune.